Cum să faci? Că sunt atâtea lucruri, atâtea compromisuri, atâtea probleme care intră în adunări. Și vreau să spun la ora actuală, cu toată îndrăzneala, există lucrări care se fac astăzi în adunări care nu sunt lucrările lui Dumnezeu. A fost undeva într-o adunare, s-o da botezuri acolo și le-au botezat așa cu pamplică de 2 cm de dantelă pe cap și au zis să-ți declarați mântuiți deja. Vara viitoare îi duc la tabere creștine pentru tineret, la destrăbălare și ăștia îți declarați că merg în cer într-o zi. Nu e adevărat. Cine a mers pe calea care duce în cer, n-o semănat cu ăștia. N-o semănat cu ăștia. Ăsta până la ultima suflare din viață a păzit cuvântul lui Dumnezeu și nu s-a abătut o iotă de la Evanghelie. Nu știu ce se va întâmpla cu noi. Unii spun, zice, n-ai, prea dură, e prea dură. Eu întreb în ziua asta. Am întâlnit situații și oameni care spun, zice, să nu vorbim negativ, fraților, să nu spunem tot negativ. Eu întreb, ce-i mai periculos? Să trăim negativ și să vorbim pozitiv? Sau să vorbim negativ, adică să arătăm răul, să arătăm păcatul, să ne păzim de el și să trăim după voia Domnului? Nu? Deci asta e mai de folos. Că să ne mângâiem unul pe altul așa, fără niciun suport, fără niciun rost, nu? Are rost? Adică dacă spun eu ție că ajungi în rai și tu îmi spui mie că ajung în rai și când ajungem acolo ne spune la amândoi că n-ajungem în rai, ne-o folosit toată viața să ne înșelăm? Deci la botezul în apă trebuie pocăință, dar mântuirea nu-i gata aici. De exemplu, îngerul Domnului, spune cuvântul lui Dumnezeu, a avut o exprimare când s-o coborâ la Fecioara Maria și i-a vestit nașterea lui Iisus Hristos, i-a spus, Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul Celui Preanalt. Și a zis așa, îi vei pune numele Iisus. Numele ăsta avea o semnificație și a zis îngerul, pentru că El va mântui pe poporul Lui de păcatele sale. Deci este real și adevărat că noi am intrat în mântuire după botezul în apă. Dar nu asta e gata, nu gata suntem de zbor. Că vin unii și spun, da, dar tâlharul de pe cruce. Tâlharul de pe cruce a fost singura lui șansă din viață și unica când s-a întâlnit cu Domnul. Tu vii la adunare de 20 de ani și tu spui că te-ai întâlnit cu Domnul și nici cât tâlharul nu te-ai pocăit. Nu? Singura șansă a lui în viață când s-a întâlnit cu Domnul. Drumurile la ăștia niciodată n-avea să se întâlnească. Tâlharul ziua dormea și noaptea omora, prăda. Dar Dumnezeu a rânduit o zi să se întâlnească pe Golgota. Și înainte de a-și da viața, omul ăsta dă dreptate lui Dumnezeu. Omul ăsta se trezește la realitate și se întoarce spre el și spune, când vei fi în împărăția ta, eu azi mor. Aici se termină viața. Nu mai am nicio șansă să corectez, să repar ceva. Dar când vei fi în împărăția ta, să-ți aduci aminte și de mine că am zis ceva bun aici. În viață n-am zis, niciodată n-am gândit bun, niciodată n-am făcut bun. Dar azi am zis ceva după voia ta aici, înainte de a-mi da sufletul. Și Dumnezeu care-i drept, eu zis, astăzi vei fi cu mine în rai. Dar nu aștepta să fii mântuit ca tâlharul. Tu umbli de 20 de ani la adunare. Pe tine Dumnezeu ți-a vorbit prin Evanghelie. Pe tine ți-a cercetat Duhul Sfânt. Dumnezeu ți-a dat și visuri noaptea. Dumnezeu poate a făcut minuni în casa ta. Nu aștepta să fii mântuit ca tâlharul. Caută și pune-ți viața în rânduială de vrei să ajungi în cer. Și Domnul să ne ajute la aceasta.